Bună seara, dragă Ileana! Bună seara! Bună seara, Gabriela! Bună seara tuturor! Bine ne regăsim, cu mare dor. Să știi că foarte multe suflete au întrebat de tine, de emisiune și cred că va fi mare bucurie această emisiune pentru sufletele care așteaptă noi informații, așa că îți mulțumesc, dragă Ileana, pentru că ai ales să fii din nou alături de noi aici. Mulțumesc! Bineînțeles, cu drag. În seara asta ai ales o temă foarte frumoasă și foarte profundă, care zic eu că va fi de ajutor foarte multor suflete, inclusiv mie, și anume capacitatea noastră de autovindecare. Pentru că mulți pun vindecarea pe factori exteriori și nu caută în interiorul lor. Și mulți cred că noi nu avem această capacitate de a ne autovindeca. Așa că te invit pe tine, dragă Ileana, să ne povestești despre asta. Da, capacitatea noastră de a ne autovindeca pleacă direct din celulele noastre. Și atunci, dacă vrem să o luăm cu începutul, explicăm exact ce înseamnă celulele noastre. Deci, orice celulă din corpul nostru are impuls negativ în interior și impuls pozitiv în exterior. Deci, pulsează exact ca și cum inima noastră pulsează, ca și cum pulsează Universul, cum pulsează Mama Pământ. Orice celulă activă, mă refer la noi în viață, celulele active sunt adevărate baterii. Fiecare celulă are 1,4 volți. Nu-i tare mult, dar când ne gândim că noi în corpul nostru avem 50 de trilioane de celule, 50 de trilioane. Dacă le înmulțim cu 1,4 volți, ajungem la 700 de trilioane de volți de electricitate în corpul nostru. Corpul nostru, care este energie, explicat cu înțelesul tuturor. 700 de trilioane de volți de electricitate în corpul nostru. S-ar zice că suntem Care, ca o uzină. da, Zic- da, funcționăm, nu ne jucăm. Mhm. Dacă noi învățăm să folosim energia noastră din corpul nostru, energia chi, noi ar trebui să o concentrăm spre vindecarea noastră. Ce este această Și energie, atunci, Ileana? Ce este această energie, Cică? Probabil foarte multe dintre suflete nu știu. exact, asta ce am spus, este energia corpului nostru, este electricitatea din corpul nostru, puterea celulelor noastre, care ne ține pe noi în viață, care, da, dacă noi o concentrăm, dacă noi reușim să concentrăm energia noastră, un pic, destul să ne concentrăm, sau facem o mică meditație, sau o canalizăm, noi putem să ne autovindecăm, noi singuri. Și acum ne vindecăm de ce? Cum ajungem să fim bolnavi? Okay? Deci, deci noi ne putem vindeca simplu, chiar și prin intenție, după cum am vorbit celelalte dăți. Intenția și, bineînțeles, credința, că ne-am vindecat, e ca și cum am trimite impulsul către vindecare celulelor noastre. Okay? Da. Dar, Ce poate... Da. da, vreau să spun cum ajunge boala să se instaleze în celulele noastre. Păi, una dintre cauza principală prin care celulele noastre se îmbolnăvesc este
semnalul care îl primește din exterior, impulsul pe care îl primește. Acum am fost sănătoși, acum suntem bolnavi. Ce s-a întâmplat acolo? Noi am primit impulsuri greșite. Celulele noastre au primit impulsuri greșite. Și atunci, care sunt modurile prin care celulele noastre primesc impulsurile? Avem 3 moduri prin care, hai să zicem, ne putem îmbolnăvi. În trauma. Traumele sub formă de lovituri. Dacă am căzut și ne-am lovit undeva, semnalul nu mai trece, nu mai ajunge semnalul normal în celule. Și atunci celulele noastre primesc semnalul greșit. A doua cauză care ne deviază impulsul către celulele noastre este chimia. În sensul că dacă chimia nu este bună în corpul nostru, așa aici mă refer la substanțele consumate pe care noi, depind chimia, substanțele care noi le avem în interiorul corpului. Și aici mă refer la ce să zic, cei care se droghează sau fumează sau la băutură, da? Deci introducem, inclusiv cu mâncarea, noi deviem semnalul pentru că nu merge direct la celulă, îi deviat și ajunge greșit acolo. Asta e a doua cauză a devierii impulsului către celulă. Dar cauza principală a îmbolnăvirii este gândul, mintea noastră. Deci noi putem să avem corpul sănătos, dacă mintea trimite semnale greșite, la momentul greșit, deci acolo se schimbă ceva în celulele noastre. Noi putem foarte simplu să facem și contrar, să trimitem semnalul bun, să hotărâm, să trimitem, să schimbăm gândul. Când noi vom schimba gândul, noi vom schimba biologia corpului nostru. Principala cauză a bolilor de pe planetă este mintea. Și atunci, cum se face? Unde se face clicul? Care este întrerupătorul care controlează biologia noastră? Întrerupătorul, cum ar veni, unde se creează exact clicul pe boală, este percepția noastră. Percepția, viziunea noastră asupra lumii. Și aici ne dăm seama toți că viziunea noastră asupra lumii este influențată din exterior, deci noi suntem dezinformați intenționat, astfel încât să primim impulsuri greșite, astfel încât să ne îmbolnăvim. Una dintre minciunile care ni se spun nouă e legată de genele noastre, a ADN-ului. Deci, ni se spune că genele noastre sunt active sau dezactivate. Noi când vorbim despre gene, că sunt active, da sau nu, se pare că deciziile în corpul nostru le iau genele noastre. Dar nu este așa. Pentru că genele, ele nu au control. Ele sunt niște proiecte. Dacă e activ sau oprit, deci legat de genele noastre, noi trebuie să știm că ele nu au influență asupra bolilor, ele trebuie doar citite cu ceea ce au ele, ce memorie au. Deci se insistă foarte mult pe controlul semnalului care ajunge către noi, pe percepția noastră. Se controlează semnalul asupra faptului cum vedem noi lumea exterioară. Și nu mai vreau să amintesc despre televizor și despre închideți televizorul.
Fiecare hotărăște, fiecare decide, noi avem responsabilitatea asupra sănătății noastre. Deci, apropo de gene, noi putem să ne naștem cu gene bune, dar din cauza controlului din exterior, putem să facem boli care nu au nimic în comun cu genele noastre. Putem să facem chiar și cancer, diabet, care nu l-am moștenit. Deci noi nu suntem victima genelor noastre. Noi suntem responsabili de sănătatea noastră, să fim atenți și să ne dăm importanța, adică să controlăm mintea, să învățăm să controlăm mintea. Pentru că media continuă să ne spună că genele noastre ne controlează. Și uite așa, apare frica și începem să controlăm ce gene avem noi în familie, ce boli au avut bunicii, părinții și așa mai departe. Dacă noi vom căuta boala, noi o putem să o și creăm în ADN-ul nostru. În momentul în care noi i-am dat posibilitatea să apară chiar și într-o discuție, am trimis impuls și de acolo noi începem să o creăm. Ok? Poți să, Deci, în acest... poți să, Ileana, pot să vin aici cu un exemplu foarte clar care e și mediatizat de o terapeută americană, Anita Mona, și nu știu exact cum, indiancă de origine americană, care era obsedată de cancer, pentru că avea în familie cancer și cu vreo 15 ani înainte să înceapă boala să se declanșeze, deci ea era perfect sănătoasă, dar acea obsesie a ei de a mânca nu știu ce și controla toată mâncarea, absolut tot, ca să nu facă cancer. După 15 ani de mâncat hrană bio, vegan, sănătos și așa, a făcut cancer. Și acest cancer s-a extins atât de rapid în tot corpul, încât a ajuns plină de tumori și în fază terminală la 30 de kilograme. Și într-o seară, chiar când era trecerea să treacă dincolo, i s-a relevat Iisus și a spus că o va vindeca, pentru că ea trebuie să se întoarcă, care are o misiune importantă, și din seara aia a început să se vindece și într-o lună era complet vindecată. Și de atunci a zis că ea se conectează cu corpul ei și mănâncă absolut ceea ce îi cere corpul ei, este atentă la ceea ce îi transmite corpul și a spus și ea că acea obsesie a ei și acele gânduri au făcut-o de fapt să aducă boala în corpul ei. Iată ce spuneai tu despre gând și despre minte, apropo despre ce impulsuri transmitem. Este și film documentat cu viața ei. Exact despre ce spui tu. Da, am văzut, acum mi-amintesc. Da. Deci, în acest moment, pe planetă, 95% în procent de 95% cancerul, apropo, pentru că vorbeam, nu este datorat genelor noastre, nu l-am moștenit. E din cauza controlului epigenetic, exact cu mintea, noi controlăm cu mintea, poate să fie, să treacă de la părinți la copii, ca și cum ar fi genetic, dar diferența e că noi putem să schimbăm epigenetica în orice moment. Deci dacă noi schimbăm atitudinea, schimbăm, deci pur și simplu, când mie mi s-a întâmplat, nu o să spun numele, nu o să spun ce mi s-a întâmplat, deci mi-a apărut cândva, mai de mult, o analiză care nu era normală, care putea să-mi dea o boală, putea să-mi dea un cancer. Și eu prima dată am plâns, dar nu era problemă, era doar știrea că s-ar putea să, fără nicio concluzie. Și după ce am plâns, m-am enervat și am zis nu, eu n-am cum, spre a tânără, eu încă nu mi-am trăit viața, eu am de făcut asta. Și pur și simplu am refuzat. Deci eu într-o lună de zile m-am întors la analize, vorbesc de mulți ani înainte, eu m-am întors la analize și nu mai aveam nimic. Era vorba despre un virus pe care eu, cu gândurile mele,
mi-am crescut imunitatea. Și automat, imunitatea a expulzat virusul din corp. Eu când m-am întors, m-a întrebat ce ai făcut, ce ai făcut. Eu mă gândeam ce am făcut și le-am explicat. Bine, între timp am făcut și o rețetă cu usturoi, rețeta mea cu usturoi, nu mai țin minte numele doctorului. În orice caz, ca să elimini din corp un virus care ar putea să-ți dea cancer într-o lună, îi măreț. Ei se mirau cum am făcut. Și eu le-am explicat, deci și atitudinea noastră și decizia. Ok, deci Da, eu vreau să te rog, Ileana, când o să poți tu, poate o să ne poți împărtăși acea rețetă cu usturoi, că poate ajută și alte da, suflete. eu pot să vă spun și acum. Da, Pot să hai. vă spun și acum. Deci, da, ar trebui scrisă pentru că e foarte puternică pentru ficatul nostru Uite, și o atunci scriu și-o pun. esența care rezultă picătura. Noi trebuie să ne obișnuim ficatul pentru că dacă nu ne lovește în plin. O pot nota Da, eu, Ileana, și pot să o pun în descrierea videoului. O pot nota. da, ok, Ok. ok, ok, da. Da, e un pic mai lungă pentru că în fiecare zi se schimbă uh, Notăm. administrația. E un medicament, ok. Deci, ceea ce trebuie să fac, da, eu, de exemplu, eu am avut o traumă, hai să zicem, cea mai mare care poate exista, să zicem, poate că nu. Mi s-a întâmplat, am avut o experiență foarte urâtă, da? În care eu m-am întors nu știu câte grade, pe 180, pe 360, le-am amestecat toate. Deci emoțiile pe care eu le-am avut în momentul ăla, deci pot să spun că simțeam moartea cum plutește deasupra capului. Și am știut că s-a întâmplat ceva atunci cu mine și eu am decis, atunci mi-am făcut analizele, a fost ultima dată, acum 10 ani, eu mi-am făcut analizele și mi-am promis că dacă mi-ies bine analizele, eu de acolo, dacă după trauma care am avut-o, experiența aia, încă mai sunt vie și sănătoasă, am zis, eu îmi promit să mențin în mintea mea ideea de sănătate. Mi-au ieșit perfect. Eu de atunci n-am mai făcut analize, dar nici nu are rost pentru că eu știu că sunt perfect sănătoasă. Deci și la început a fost un pic cam greu pentru că mă răzgândeam. Acum pur și simplu face parte din mine gândul că eu sunt sănătoasă. Ok? Deci dacă noi schimbăm percepția, schimbăm și felul în care citim genele, ca și cum le-am trimit impulsul, tu ești așa și ele execută și sunt așa. Dacă tu crezi, deci dacă un doctor ne spune că vom avea o boală, nu? Și noi credem, automat, boala se instalează, pur și simplu. Celulele noastre sunt inteligente, dar ele trăiesc în comunitate și astfel ele renunță la inteligența lor și ascultă vocea centrală. Vocea centrală. Dacă vocea centrală spune că o să moară celulele, ele o să moară. Dacă vocea centrală le spune eu sunt sănătos, îmi vin fiorii, uite, îmi vin fiorii în tot corpul. Atunci noi putem să ne vindecăm. Cine e vocea centrală? Exact. Vocea centrală e mintea noastră. Asta voiam să întreb. Semnalele vin din interiorul ambientului și din exteriorul lui. Funcția creierului, ca să facem diferența între creier și minte, funcția creierului este de a percepe semnalele și deci de a le interpreta și apoi le trimite sub formă de impuls celulelor pentru a controla comportamentul și genetica noastră. Ok. Funcția creierului
este percepția lui, din percepția creierului rezultă mintea noastră. Și atunci, foarte, foarte important să cunoaștem ce înseamnă efectul placebo și efectul nocebo, care se folosesc și se folosesc asupra noastră, ei le folosesc cumva, dar le putem folosi și noi. Da, eu am testat de foarte multe ori efectul placebo. Ce înseamnă efectul placebo? Gândul pozitiv. Gândul pozitiv. Când gândul pozitiv este puternic, crezând că ceva ne va vindeca, acel ceva ne vindecă. Există pastilele cu zahăr care vindecă în stânga și în dreapta. Deci nu pastila ne vindecă gândul nostru. Credință. O treime din vindecările medicale, incluse și cele chirurgice, din chirurgie, o treime este rezultatul placebo. Dar aceste lucruri nouă nu ni se spun. Pentru că nu le convine. Normal. Dacă ne... Da, deci dacă noi am vrea doar în glumă să facem, să aplicăm. Eu am aplicat pe mine tot timpul. Eu înainte îmi număram. Eu spuneam, durerii nu existi, tu nu existi. Dacă încă o să mai fie aici când am numărat, eu număram de la 10 la 1, eu te refuz, tu nu existi și dispare pur și simplu. Bine, dispare pur și simplu, băiatul meu a avut febră, da? Acum câțiva ani. Eu nu am tablete pentru că eu nu iau tablete, eu n-am luat niciodată tablete. Nu știu de ce, deci n-am luat nici când eram mică, nu că acum le refuz sau refuz un vaccin sau altceva. Pur și simplu nu face parte din modul meu de viață. Și aveam rămase în frigider tablete de alergie de la fata mea, cu un an înainte, în fine, și el a zis, dăm ceva pentru febră, mami. Eu i-am dat tableta aia și i-am zis, te culci și când te trezești, s-a trecut tot. El s-a culcat, a transpirat toată febra aia, s-a trezit și a zis, wow, ce tabletă bună, dar nu puteam să-i spun atunci, pentru că poate i-ar fi venit febra înapoi. Și peste vreo 2-3, după aceea i-am spus și am zis, te-au vindecat efectul placebo. Nu se poate. Ba da, zic, uite, a fost testat exact pe tine. Și a venit la noi un prieten de-a lui care avea o durere de măsea, Cosmin, te salut, prietenul băiatului, și îl durea măseaua și eu nu știam ce să-i fac. Îi trimiți energie, îi faci, dar stătea și să plângea pur și simplu, la care băiatul meu a zis, mami, da, tu nu mai ai pastile din alea cu care mi-a trecut mie febra? Zic, bă, da, mai sunt. Și am dat și lui o pastilă din aia, o luat-o, dar în momentul în care i-am dat-o, i-am spus, exact peste 10 minute, ne uităm pe ceas, durerea ta dispare. Cam așa funcționează pastilele astea. Gabriela, peste 10 minute exact s-o uita pe ceas și nu-l mai durea măseaua, durerea de măsea. Bine că durerea nu există. Noi trimitem impuls creierului, creierul nu are senzor de durere. Nu are. Noi, prin condiționările noastre cu care am fost crescuți, noi știm că trebuie să ne doară ceva. Pur și simplu, băiatul ăla, i-a trecut pur și simplu durerea și când a plecat, mi-a cerut să-i mai dau și acasă, dacă cumva îi să mai întoarce, dar nu știam cum să le scot din fâșia aia și să nu se vadă ce e scris pe ele. Și i-am mai dat o pastilă sau două. Deci chiar funcționează și foarte simplu, foarte simplu. Deci dacă noi avem, există medicamentul Prozac. Îi, câte miliarde de dolari să cheltuiesc pentru pastilele astea. Au efectul ca și cum ar fi ai lua zahăr. Deci Prozacul e medicamentul placebo. Și oamenii îl iau și cred că să vindecă de cine știe ce și de fapt nu conține nimic.
Deci ăsta e doar că nouă ne ține secret. Deci, și dacă, întorcându-ne la efectul nocebo, dacă placebo e gândul pozitiv față de boala noastră, nocebo e gândul negativ. Și aici, dacă doctorul spune o să mor peste nu Da, știu cât și tu ai căzut, deci chiar efectul nocebo va crea condițiile necesare. Deci, alaltă seară vorbeam cu o persoană care a fost diagnosticată cu o boală și s-a spus că nu are scăpare, o să moară. Cam cum l-am făcut eu pe omul ăla să creadă că nu depinde de ceea ce a spus doctorul, că el poate să aplice autovindecarea. Bineînțeles, eu ceea ce am explicat, i-am explicat din punct de vedere energetic, i-am explicat de unde se instalează boala, care sunt cauzele, pentru că cunoșteam deja în mare cauzele bolii. El are o boală, nu are cauzele în viața asta. O să mergem și să vedem împreună, dar în orice caz, da, am încercat din toate răzputerile mele ca să-l fac să înțeleagă că nu trebuie să moară dacă doctorul a zis. Și el era așa de entuziasmat și a zis, hai atunci să încercăm, hai să facem. ce Okay. frumos. Da, deci chiar te găsești cumva, eu știu că nu e așa și eu și sunt convinsă că nu se moare, dar te găsești cumva neputincios în fața persoanei și pe lângă persoana aia, nu că doar persoane explici familiei, pentru că și familia toată cred și ceea ce îi trimit ei ca și impuls, ei contribuie la agravare. Cum Chiar de vreau altfel, despre asta, Ileana, pentru că eu am un exemplu chiar în viața mea de efect placebo, să spunem, pe care l-am proiectat asupra fiului meu. Avea vârsta de 3 ani și încă nu vorbea și cam 2 ani și 8 luni și l-am dus la un psiholog, la o doamnă psiholog renumită din Brașov, să-l evalueze, fără nicio amneză, fără nimic, s-a uitat ea la el așa, are autism, cred că are și retard cu autoagresivitate, va trebui să treceți pe pastile, pe medicație, deja am recomandat ea acolo, îmi scrisese o grămadă, nu știu ce, eu stăteam și mă uitam la ea așa interzisă, stăteam și mă uitam și eu zic, măi, ce zice femeia asta de copilul meu? Bineînțeles că m-a dus la psiholog datorită fostului meu soț și familie și așa, care tot zicea că e ceva neregulă cu copilul, că nu vorbește încă. Și am lăsat-o să termine ce avea de spus și mi-am zis, doamnă, nu vă spărați, eu n-am niciun studiu în domeniu, dar dați-mi voie să vă spun că nu cred nimic din ce mi-a spus, vă mulțumesc, i-am plătit consultația, i-am rupt toate hârtiile alea în față și mi-am luat copilul și am plecat. Și în toamnă am dat examen la facultatea de psihologie, pedagogie și ca să pot să-mi înțeleg copilul. Și peste 2 luni și ceva, copilul meu a început să vorbească și am descoperit de fapt că am un copil geniu care la 5 ani scria, citea tabla mulțirii, șah, cuburi rubice, algoritmi, de toate și așa, care s-a plictisit în școală. Ce ar fi fost dacă eu mă luam după acea doctoriță și îl îndopam cu medicamente și nu credeam în el? Și bineînțeles că toată familia mi s-a pus în cap, cum să nu-i dai medicație, dacă așa zis, nu știu ce, să te duci cu el la psihiatru, să nu știu ce. Am fost singura care a crezut în el și l-am ocrotit ca să nu aibă parte de medicamente și am crezut în el, chiar și am crezut. Gabriela, că nu oricine vorbește despre copiii săi. Felicitări! Deci, mama, ceea ce gândește mama când e copilul, deci când merge la școală, dacă mama e convinsă că băiatul, că copilul o să fie bun la matematică, el o să fie bun la matematică. Și eu aici am făcut un pic de greșeli, cumva am limitat, cu gândul meu am limitat, am pus niște limite, analizând, pentru că eu când eram tânăr aveam minte analitică și am decis eu cumva, ăsta știe matematică, ăsta știe română, ăsta așa,
Și, într-adevăr, nu știu câtă contribuție am avut, dar sigur am avut, pentru că copilașii trăiesc în câmpul nostru, cel puțin până la 2 ani, ei nu au câmpul lor, ei trăiesc în câmpul nostru. Dar și după Da. aia, ei trăiesc tot în câmpul nostru și noi influențăm direct. Deci, atenție ce proiectăm Uh, asupra copiilor noștri, ce gânduri, ce gândim despre ei și ce... Ce impulsuri trimite. Exact, mintea Da. către celulă. Da. Deci, întrebare întrebătoare. Dacă noi suntem așa, suntem capabili să ne întreținem sănătatea și tinerețea, atunci de ce ne îmbolnăvim? Cauza principală este stresul. Stresul cu hormonii ei, cu tot, a lui, cu hormonilor. Deci, eu aș vrea să împărtășesc o chestie care am învățat-o și eu și care eu o aplic și o aplică și familia mea. Știu că funcționează. Deci, în momentul în care noi primim un impuls din exterior, poate să fie orice, ceva care ne declanșează, care trimite un impuls, deci în celulă se face ca o scânteie, nu-i scânteie, și se trimite de acolo, din scânteiuța aia, se trimite impuls la creier cu emoția respectivă. Deci dacă nouă ne vine din exterior sau poate și un gând din interiorul nostru să ne vină, să ne creeze un stres, automat se elimină, creierul lasă în corp, în sângele nostru, cortizolul. Ca să, ca să facă un circuit întreg de sânge, are nevoie de exact de 7 secunde. Dar ca să-l putem elimina din corp, corpul rămâne blocat, deci o travă, corpul rămâne blocat 6 ore. Deci, cum să facem noi să nu ajungă cortizolul în sângele nostru, deci să nu-și facă circuitul? Și atunci există tehnica care, dacă deci noi e destul, apropo de impuls, apropo de gând și de minte, îi destul, deci noi ne-am dat seama că am declanșat ceva acolo, îi destul să spunem, înainte de cele 7 secunde de a-și încheia circuitul, să spunem stop. Pur și simplu. Deci eu am testat acum, eu dacă unul ar intra în mintea mea, ar vedea doar stop, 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 stop. Deci eu îmi controlez mintea, nu las să fiu afectată din exterior de absolut nimic. Apoi și așa îmi fac eu, mai învin din exterior. Nu putem să controlăm total mintea, dar ceea ce se poate face, păcat să nu facem. Și atunci, de exemplu, trec pe stradă, cineva strigă, mă jignește sau ceva. Eu, în loc să-i răspund, eu și simt cum zici, mi se urcă nervii la cap. Și simt cum mi se urcă nervii. No, în momentul ăla ți se emană hormonul și noi, dacă reușim să spunem cu 7 secunde, înainte de cele 7 secunde, stop, noi vom simți relaxarea, pur și simplu fizic să simțim. Doar că trebuie să o facem, să ne obișnuim, să o facem des, pentru că din exterior avem impulsuri câte vrem noi. Orice vedem, tot ce ne agită, tot ce nu ne stă bine, să-i spunem pe loc, să-i spunem stop. Normal, sunt alții care spun stop și fac un pas în spate. Când ai făcut pasul în spate, l-ai eliminat total. Dar ajunge să spunem stop. Și Wow. se simte fizic, se simte relaxarea, se simte fizic, exact cum se simte enervarea, exact așa se simte și relaxarea. E foarte simplu și e util, foarte util. Deci noi putem să ne controlăm, de exemplu, ne controlăm viața, ne controlăm zilele sau ne controlăm, mă trezesc dimineața și zic, vai, astăzi ce zi proastă, stop! Mhm. Da. Ok, da.
Vreau să zic, Ileana, asta putem să o facem și la nivel de gând, să spunem că ne aflăm în prezența unor persoane La unde nivel de simțim gând. La nivel un, de gând. da, un câmp de vibrație joasă și simțim lucrul ăsta și atunci putem să spunem stop, nu? Ca să nu interferăm cu acel câmp. Da, da, eu nu mă gând, spun. Mhm. Eu, celor la care le-am spus chestia asta, le-am tot zis, faceți în glumă, pentru că știi cum, ți se pare că salvezi o situație, salvezi o zi întreagă, salvezi o viață, cu un simplu stop. Și eu atunci știu că mintea noastră îi vine greu, minții noastre să creadă și atunci eu zic, încercați, faceți în glumă. Faceți în glumă, fără să credeți. Pentru că mintea noastră nu are, subconștientul nostru nu are voință. Subconștientul execută ceea ce spunem noi. Și nu-și dă seama dacă noi am vorbit serios sau am spus, faceți în glumă. Spuneți stop. Înainte de cele 7 secunde. Deci Și se după, poate chiar testa pe noi și... da, după aia văzând defectul, va deveni poate un mod de a fi, un doi, instant când apare, să spui stop când apare efectul. Da, nu neapărat 1-2, pentru că noi suntem obișnuiți să avem niște condiționări să ne comportăm cumva, știi? Și în momentul în care ne vine, facem cum ne vine. Și asta trebuie să o aplicăm cu perseverență ca să creăm un nou mod de viață. Se Da. spune că ar fi necesar să ne educăm mintea, nu? Că de la Da, minte. ar fi necesar să o strunim. De exemplu, eu când fac post cu apă și mintea mea cere ceva, că nu cere mâncare, are poftele ei, știi? Și ar visa la o înghețată sau la ceva, eu tot timpul îi spun, nu tu comanzi, eu comand. Deci noi nu suntem mintea noastră, am mai spus-o și o mai repet, Da. noi nu suntem mintea noastră. Păi noi putem să ne... Da, da. În tabăra care o să facem, o să demonstrăm concret că noi nu suntem mintea noastră. Exact despre asta se vorbește, despre a da o pauză minții. Abia aștept tabăra și este foarte așteptată și de toate sufletele care s-au înscris. Da, știu că mi-a scris și mie în privat, mi-a scris, cam am idee. Ar trebui să-mi amintesc de fiecare, dar sunt mulți. Da. Da. Da, Ileana, vreau să te întreb dacă ai vrea să vorbim un pic dacă mai ai ceva de adăugat despre subiectul nostru, despre autovindecare. Dacă nu, să vorbim un pic despre relația terapeut-pacient, cum se creează dependențele, cum ar trebui să se raporteze un terapeut la pacient, pentru că probabil sigur ai întâlnit în experiența ta astfel de cazuri. Atașamentul pleacă direct de la autovindecare și vindecare. Atașamentul se produce în momentul în care pacientul așteaptă să fie vindecat. Datoria terapeutului să explice în așa fel încât pacientul sau să înțeleagă că se vorbește despre autovindecare. Păi nimeni niciodată nu-l poate vindeca nimeni. Terapeutul canalizează energia astfel încât energia negativă, energia pozitivă care o trimite terapeutul, merge și scoate din rădăcină energia negativă și o înlocuiește. Și atunci, ce înseamnă autovindecarea? Înseamnă lucru, conștientizarea. Deci datoria terapeutului îi să ducă pacientul la conștientizare, acolo este o bubă, da? Și pacientul, deci dacă tratamentul a fost făcut bine,
automat pacientul o să simtă energia pozitivă va lucra. Și atunci, ori ne punem niște semne de întrebare, ori ne vin gânduri noi, ori ne amintim din copilărie. Deci trauma care trebuie să iasă, emoția pe care să lucrează, pentru că am înțeles că cauzele bolilor sunt emoțiile noastre menținute în timp, identificată emoția, de acolo pacientul lucrează singur. El își conștientizează, el iartă dacă trebuie să ierte, el își deschide inima dacă trebuie să-și deschidă inima, el se împământează dacă are picioarele umflate, dacă are probleme acolo, el se conectează cu divinitatea după ce probabil a avut un implant sau cineva s-a băgat acolo. Chiar și când în cazul în care au entități, după ce i-ai eliberat de entitate, pentru că eu spun sus și tare, aproape toți au entități. O doamnă mi-a scris un mesaj, i-am făcut tratament și ea încă mai aștepta să-i spun ce entitate avea. Doamnă, nu ai. Cum dacă ai spus că aproape toți au? Eu de ce să n-am? Doamnă, dumneavoastră n-aveți. Fix acum zilele astea am avut povestea asta. Foarte bine să te bucur că nu ai. Deci chiar și când noi am eliberat, am trimis o entitate, am eliberat-o de pe o ceacră, entitatea stă la pândă. Persoana trebuie să schimbe modul de viață. Deci terapeutul duce la conștientizare. Restul de lucru îl face pacientul. Deci dependența poate să o creeze pacientul atunci când așteaptă, și am avut persoane care am avut o persoană, știu că mă urmărește și spun acum, oricum nu o să dau nume, i s-au făcut tratamentele de 2 ori. Eu în tratamentele mele i-am adus, nu mai îmi amintesc, 5 sau 6 vieți, am spus ce-a făcut în 5 sau 6 vieți pentru că avea cauza în altă viață. El, în loc să analizeze și să-și facă lucru care trebuia făcut, el, cumva, sincer, mie mi-a dat impresia că își hrănește orgoliu de ceea ce a fost el. El era curios de informație. El nu era curios. Și atunci, vindecarea lui nu mai era fizică, vindecarea lui era emoțională. Dar el nu vroia să vadă. Dar cine știe câte vieți, pentru că el și-o cărat problema, mai multe vieți avea aceeași problemă și tot îi ceream, arată-mi cauza problemei tale fizice și mă arăta într-o viață și din nou întrebam, arată în cauza și mă arăta în altă viață ce se întâmpla și în alta și în alta, dar dacă tu nu te-ai vindecat în toate viețile alea și tu acum nu ai interesul să te vindești, tu te duci și te hrănești cu niște lucruri, cu niște informații care nu te mai interesează. Eu le-am scos la suprafață pentru că le-am scos, că eu le văd pur și simplu și mi-e ușor să le scot. Dar problema lui nu mai era fizic, era emoțional. Deci era de alt nivel. Și el acolo nu vedea vindecarea. El dorea vindecarea fizică și dorea, la un moment dat mi-a zis, da, deci el dorea ca eu să-l vindec, nu contează ce-a zis. Și atunci eu am refuzat categoric, eu m-am retras, pentru că nu poți. Deci un exemplu de cumva de dorință de a te vindeca de dependență, o să spun ce o zis, nu mă uit că lucrez toată viața și trăiesc ca să-ți plătesc ție ca să mă vindeci. Deci nu așa se pune problema. Deci aia e un caz de dependență care trebuie anulat. Pentru că persoana non-conștientă vindecarea, el aștepta vindecarea din exterior, ceea ce nu se întâmplă. Vorbeam despre autovindecare. Noi, personal, trimitem impulsul celulelor noastre de vindecare. Nici de cum eu pot să trimit. Eu pot pentru că eu pot să intru, e o chestie rară care se întâmplă la puține persoane, pot să o spun, fără lipsă de mândrie, e o constatare.
Deci eu am capacitatea de a intra în câmpul persoanei, deci eu mă suprapun cu persoana. Deci dacă persoana are epilepsie, eu fac criza de epilepsie. Dacă are atac de panică, fac atacul de panică. Dacă are orice, eu simt emoția. Eu, de acolo, din punctul meu de observator, pot să mă suprapun oriunde, eu voi rămâne observator că sunt în interiorul tău și că sunt tu. Eu de acolo pot să-ți modific, să-ți trimit impulsul, dar cazurile sunt rare. Eu pot chiar să modific și eu chiar o fac în tratamente prin afirmații. Pentru că tot ceea ce se pronunță la nivel energetic se va manifesta în corpul fizic, în planul material. Da. Dar până când găsim pe cineva să o facă în locul nostru, noi trebuie să ne dedicăm autovindecării noastre. Și tot timpul avem ceva de vindecat. Tot timpul. Pentru că din exterior tot timpul ne vin impulsuri și minciuni care ne dezarmonizează în interiorul nostru. Tot timpul. Da. Vreau să te rog, Ileana, mi-ai spus că o doamnă ți-a pus câteva întrebări și ai spus că o să-i răspunzi în emisiune. Dacă ni le poți spune și dacă îi poți răspunde. Da, am avut o conversație cu o doamnă și ea mă tot întreba și eu am observat-o și am zis, nu o să-ți răspund acum, o să trebuiască să te uiți la emisiune ca să răspund, ca să audă și ceilalți. Sunt niște lucruri importante, simple, multă lume le cunoaște, dar sunt și cei care le face bine să le mai audă. Deci vorbim despre suferință. Noi cât am mai suferit eu în viață, și atunci nimeni nu se întreabă ce-i suferință. Toți suferă, toți se disperă, dar nu am înțeles ce înseamnă, de unde vine, care e punctul de plecare. Atunci, simplu, definiție, nu? Suferința este cauzată doar de așteptările noastre. Singura cauză pentru care, uitați-vă în grădina voastră, uitați-vă peste tot și o să vedeți că la fiecare suferință aveți o așteptare. Și așteptarea e atașament. Atașament. Și noi când ne atașăm, noi dăm emoție. Eu am mai explicat, emoția ne închide. Dacă inima noastră se contractă și se expandează, da? Pulsul nostru se strânge, se expandează. Deci noi, în momentul în care ne atașăm, noi intrăm în emoție. Și emoțiile, uite, acolo se produc bolile, pentru că se depozitează pe corpurile noastre energetice. Și nu-i bine deloc, pentru că noi ar trebui să știm că ne-am născut singuri și o să murim singuri. Și ceea ce facem de la naștere până la moarte e responsabilitatea noastră. Deci, pe lângă faptul că noi avem responsabilitatea față de noi avem responsabilitatea față de ceilalți. Pentru că noi emanăm vibrația noastră în exterior și automat ceea ce noi emanăm e responsabilitatea noastră. Bine, și ceilalți care primesc pot să refuze sau să primească. Okay. Da. Da, deci dacă vrem să vorbim despre respect, despre respect, persoana asta care vorbeam eu vorbea teoretic despre respect. Nu. Respectul e ceva foarte profund. Respectul nu e o emoție. Nu e o emoție care ne duce în interiorul nostru. Respectul e un sentiment care ne expandează către univers. Respectul, când noi respectăm pe cineva, nu neapărat ne bate inima cine și ce tare, dar o facem și în momentul în care noi deschidem inima,
dedicăm respectul, oferim respectul, automat noi ca și cum am oferi Universului. Și atunci noi vom primi. Pentru că bătăile, pulsul nostru, când se întâlnește cu pulsul Universului, Universul ne va răspunde. Și atunci respectul când îl dai, deci atașamentul te-ai închis, da? Dar respectul tu l-ai scos afară și l-ai dat, l-ai oferit. Și respectul, noi când respectăm o persoană, deci am zis respectăm Universul. Și atunci, la o persoană, noi îi respectăm sau respectul față de noi înșine. Păi eu când mă respect pe mine, păi eu, dacă corpul meu îmi cere ceva, eu îi dau. Nu exagerez pentru că nu-i face bine, dar îi dau să guste ceva. Deci, eu respect și dorințele mele. Eu nu mă duc să mă judec pe mine și să zic că am făcut un vis erotic, vai ce rușine! No, acolo tu ți-ai închis a doua ceacră pentru faptul că tu în loc să te respecti și să zici, da, eu sunt feminină, mi se întâmplă. Tu te-ai judecat pentru că te-ai dus în trecutul tău și ai găsit acolo informația necesară că tu nu trebuie să faci lucrul ăsta. Nu? Deci, în primul rând, să ne respectăm pe noi înșine, pe toate planurile. Eu zic, inclusiv dorințele noastre, să le respectăm și apoi, ceea ce ne dăm nouă, noi o să emanăm respect. Noi nu trebuie să dăm respect, să îi spunem la ăla, mă, eu te respect pe tine. El Da. simte că tu respect. Noi emanăm. Spuneam că e un sentiment respect și să percepe. Și automat vom primi foarte frumos. Să deschidem sufletul, inima și să primim. Și apoi când ai început să primești, aia bucurie. Pentru că fericirea, apropo de fericire, fericirea nu... Fericirea este, dacă mă lași să dau definiții la ce îmi vine mie acum prin minte, fericirea e răsplata unui lucru făcut. Noi suntem fericiți că am realizat ceva. Wow, cât îți de bucuros! Peste 5 minute mi-au trecut și îmi doresc altceva mai mare. Obțin și pe ăla, wow, cât sunt de bucuros, da? Noi, de ce noi nu avem fericirea toată viața? Toată lumea, vă spun acum un lucru care nu știu dacă se știe. Noi ne dorim să fim, să ai fericire în viață. Toată viața să-ți fie plină de fericire. Ăla, din punctul meu de vedere, e un blestem. Nu poți să-i spui unui om să fie fericit. Pentru că în momentul fericirii, noi am murit dacă am fi fericiți continuu. În momentul fericirii să emană cortizolul, hormonul stresului. Nici de cum altceva. Deci noi suntem sub stres în Ei ne momentul în care spun noi tot suntem alt fericiți. lucru, că se emană serotonină. Zic, Nu se emană hormonul stresului în fericire. Nu poate să fie hormonul fericirii cât vrea el, testat, avem hormonul stresului la fericire. Ne-ar omorâ. Ne-ar omorâ. Deci noi, a fi fericit, noi confundăm serotonina să emană, da, în anumite situații. Oxitocina se emană și ea în situațiile, da, și ea. Dar în momentul fericirii, momentul de fericire, noi emanăm cortizol. Hai să o căutăm informația, să o găsim pe adevărată. De-aia nouă nu ni se dă. Noi nu putem să trăim fericiți mult. Okay. Apropo de a judeca, ni se ascund oh, multe taine, zic, ni se ascund multe taine. da, toți ne dorim fericire și mai mult decât atât, ne dorim ani mulți, să trăiești mulți ani, Doamne, eu nici nu mai vreau să văd expresia asta. Când trăiești mulți ani, înseamnă, în momentul în care ni se spune să trăim mulți ani, suntem legați de pământ, de terra. Că noi aici trăim mulți ani. Dar în momentul în care ni se spune, deci eu nu vreau să trăiesc mulți ani, de exemplu,
Nu vreau mai mult decât mulți ani ăștia care mi dă cineva de la el că e binevoitor. Uh, Eu nu vreau cineva să mă lege de pământ. Eu vreau cu cineva să mă lege de cer. Eu vreau să mă lege de eternitate. Eu vreau să trăiesc etern. Eu nu vreau să trăiesc câțiva ani aici. Nu că or fi mulți, că or fi puțini. De ce să trăiesc bătrân și mulți ani? Nu, îmi fac experiențele, mă iau și mă duc. Doar că aici aveți iară manipulare cu moartea, cu lasă că îi trăi mai mult și bine și să fii fericit. Toate legate acolo. Ok. Da. Mie nu-mi place să mi se spună la mulți ani. Deodată mi jenă și răspund la mesaje, da, ok, nu contează. Eu vreau să trăiesc mult, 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 vreau să trăiesc cu veșnic, vreau să trăiesc etern, vreau când cineva îmi face o urare, vreau să mă trimit în cer, nu vreau să mă țin aici pe pământ, că aici nu-i tare grozav, aici facem ce avem de făcut și plecăm după aia. Și cum putem formula, Ileana, o urare de o zi de naștere pentru eternitate? Cum ar fi? Viață veșnică. Viață veșnică, așa. Frumos. Da, de altfel cum și când moare cineva, să spunem lumină veșnică. Să aibă lumină, dacă el e în lumină și veșnic, mai frumos decât atâta, nici n-ai ce să-i mai faci aici, să mai stai pe pământ, dacă tu cumva ai fi sigur că ai asigurată lumina veșnică. Decât să spui odihnească-se în pace, de ce să mă odihnesc dacă eu mă duc să evoluez în continuare? Pune mai să am lumină, dăm un pic de lumină, ea, lumină veșnică. Da. Frumos. Da, sunt niște lucruri strânse, așa strâmte, ni le țin acolo cumva la limită de virgulă ca să nu le dibuim noi, ca să... Sunt persoane care studiază lucrurile astea, studiază limbajul, studiază absolut tot și sunt foarte multe lucruri care s-au descoperit. Noi, în limitele noastre, putem să trăim, să ne eliberăm, adică să ne recăpătăm libertatea. Cu toate că eu personal, libertate înseamnă a decide pentru mine. Eu sunt liber când pot să decid pentru mine absolut în toate ipostazele vieții. Și totuși noi ne naștem liberi într-o lume în care nu suntem liberi. În 3D noi nu suntem liberi. Aici avem contradicția. Și nu facem altceva decât să ne căutăm libertatea toată viața. Și o pierdem, și o găsim. Și nu ne dăm nici măcar seama când ne-am pierdut libertatea. Pentru că suntem atât de manipulați încât, Încât mi se pare că e firesc. da, e normal să intrăm, da, să trăim societatea, pentru că dacă ieșim din regulile societății, societatea asta frumoasă, ce face cu noi când noi nu mai respectăm regulile? Ne jignește. Și asta e o dovadă de ceva ce ți se cere. Tot ceea ce ți se cere, locurile în care ți se cere ceva, alea să intră în separare. Locurile în care nu ți se cere, ți se dă libertatea să alegi, alea e Uniunea, alea e Dumnezeu. Cealaltă, separarea, condiționarea, noi știm că peste tot ni se cere ceva. Noi putem să fim liberi în sufletul nostru. Noi ne jucăm cu libertatea, dar noi nu știm cât de mare e prețul ca să ne redobândim libertatea. Puțin sunt dispuși să plătească prețul libertății. Și eu zic, într-un 3D unde nu suntem liberi. Ce să faci aici dacă nu ești? Duci și îmi plătesc prețul. Nu mai zic nimic. Deci spun Mulțumim, doar că prețul libertății e foarte mare. mulțumim mult, dragă Ileana, pentru această seară de suflet. O să ajungă mâine dimineață emisiunea la suflete.
Mulțumim pentru tot ceea ce ai împărtășit cu noi, dragă Ileana. Eu vă mulțumesc frumos și vă spun noapte bună la toți. Și ție. Seară binecuvântată!